Hei, salutare, bine v-am regăsit la primul episod pe acest canal. Sunt de data asta cu un prieten care îl cheamă Norofen și Florin în același timp, cum vreți voi să-l ziceți, dar pentru mine este ca un frate. Vino și tu un salut. Salut! Și în episodul de astăzi o să ne jucăm un joc numit Tsunami Brainrot, sau nu știu cum se numește. Tu știi, mă, cum se numește. Na, Escape at Tsunami. Brainrot. Haideți să upgradez baza. Da. Deci el mi-a dat acest Brainrot, care cred că este și pe stila Brainrot, care se numește Job Sahur. Da, există, că m-am jucat și cu el când înainte să-mi fac acest canal. Bro, what the... Ce sunt cu brainrot-urile astea? Nu sunt așa bune, dar de voi, eu ți le dau, dar nu sunt așa bune, ca să știi. Mateo! Așteaptă. Bă, au mai multă viteză decât trebuie. Apasă pe dă ca să mergi normal. Și ce poți să-i și upgradez? Da, poți dacă vrei. Ce am nevoie ca să-l upgradez pe job? Banii. Gen, acum trebuie level ca să le upgradezi, dar în fine. Adică rebirth, gen, ca să faci rost de rebirth, deci vine ca. Bă, asta am dat trilioane? Mai am să-ți dau două, e mai mult la care ți le-am dat. Job Sahur îți dă mai mult decât ala. Poți să înmăresc viteza? Da, deci fii atent. Vino încoa, deci vino la upgrade shop. Ba nu. Vezi că în stânga ai rebirth, da? Deci la tine în stânga la tot scrie rebirth 0, da? Dă-ți rebirth. Nu mi-au brainrot-urile? Nu ți le arată, acum dă-i înapoi rebirth până o să-ți crească rebirth-ul. Eu am rebirth 22. Dă-i în continuu rebirth-uri. Cu viteza care... Deci acum îți trebuie viteza 50, gata, deja poți să-ți dai numai, gata, e prea mult. Acum îți trebuie 60. Îți apare acolo jos, uite, îți apare acolo. Mai întâlnit și îți apare acolo, uite. Vezi? 38, 58, gata, nu te dă-ți. 68. Vino. De ce mă sperie valurile astea? Sau poți să dai și la carry, dai și la carry, că te ajută. Și la carry? Da. Adică mă ajută. Te ajută. Du-te înapoi. Nu aici. Du-te acolo. Du-te înapoi. Și de acolo vezi că ai plus un închid. Dă-i la maxim aici, acolo oricum. E, cred că 7, nu știu câți. Gata. Acum l-ai la maxim. Gata, poți să-i dau rebirth. Ori 3 sprint. Oh, bă, gata. Ce faci? Că n-ai nevoie de atâta viteză. What the heck, ce era la portocaliu, mob, ce culoare era? Să că am uitat să-i pun pe ăștia doi. Bă, un iris. Mm. Eu așa astea. Cine vezi tu? Să știi că chiar n-am nevoie de atâtea. Le-am luat de ieri. Dar tu de cât timp te joci jocul ăsta? Nu mult timp. Mai dă-ți rebirth-uri. Dar care este rebirth-ul maxim? Bă, nu știu, dar e ceva rebirth, dar trebuie să faci multă bani întâi. Și
Și ce care este maxima viteză? Aia nu mi-ai zis-o. Da, nu știu, e, cred că o grămadă, nu știu, nici măcar nu știu să spun. Bag acolo că fi, habar n-am. Bă, dar nu da la maxim, bă, vere, că nu se vede mai mult de... Acum trebuie 130, dar nu mai băga atât de mult. Bagă până... Deci îți apare acolo, 28, 38, 48, 58, 68, 78, deci 2, 2, 2, 2, 2, mai vine încă unul. Așa, gata, 130. Îți consum banii degeaba și după nu mai e bani să dai la maxim viteza, gen, știi? Acum 140. 140. Gata. Cum ai nevoie de 150. Cred că-ți de ajuns repertoriile până acum, sau mă joc și eu. Mai fă-ți. Mai fă-ți până la 15, că mai ai 3 bărturi. Nu vedem că 10. 160. Deci până la 15 să-mi fac? Da, mai ai încă 2 rebirth-uri. Așa, deci 170. După aceea este 180. Da, cum ziceam. Nu mai dau acum bătut. Da. Gata, asta Gata, asta e ultimul. Și acum dă-ți viteza la maxim, de toți banii tăi. la maxim. Da, du-te mai ia bani, că nu-ți ajunge. Băi, ești prost? Ai viteza cât... m-a scăpat ceva, dar în fine. Ai viteza aproape cât a mea. Ce ți-a scăpat? Mai dai... Cuvântul ăla cu... P, R, O, S. Auzi, bă? Onirix, vine încoa. Cred că m-a scăpat și numele tot, dar nu mai contează. Acum, dă-i pe prim, dă-i pe ăla de plus 1 speed. De 2 ori ca să ai 460. Gata, bravo. Și acum... Da, îți trebuie bani. Dacă merg așa încet. Mie îmi trebuie 25 de bilioane ca să dau iar speed. Trebuie în bilion ție. Trebuie fix 1 bilion. Eu cred că mă duc să iau brainrot-uri. Nu, haide. Bro! Sunt la meeting, mi se pare. Da, sunt la secretaria. Eu acolo am 19 de alea de picioare. Tu cât crezi că am? 18. Să-i dau și eu? A? Să-i dau și eu după brain rot-uri? Du-te, că eu sunt în față de toți. Sunt la final aproape. Bă, ce naiba? Ce naiba s-a întâmplat? Bă, dacă vrei că acum vă la 10 mă bag la somn. Dacă vrei să mai stai tu poți să mai faci chestii pe jocul, poți să mai filmezi, poți să faci ce vrei. Da, dar mai întâi... Chiar te faci fix acum? Bă, nu, mai stau puțin el. Vreau să bag chestiile de astea. Sunt lângă tine, bă.
Avem casa aproape. Tum tum sahur, kata sahur, sahur nak komelo patu bari kakomelo, chimpanzini bananini patu mendragon fruitini. Galelo tralala, morgalelo orcala. Gala, potam, canto Ganito cantamos, loco cantón y elefanto, bombardilo, crocodilo, spioniro, golubiro. Carina la trollicina, ballerina capo. Lila, orcalero, orcalara. L-am luat pe Trippy-Troppy. Bravo. Dar nu e atât de bun dacă nu e peste SX. Sau QD, nici nu știu. Se dau upgrade? Da, dă-i. Eram la tine, bro. Păi ce mai ai luat încă un job sahur? Da, de e mai slab ăsta. Bine, îl aveam sus, nu l-am luat, dar nu. Mai trebuie să-i dau mult? Da, nu știu. Că deja mă doare degetul. Gata, e la maxim pentru că ai tu reboard 15 uite, trebuie 20 ca să mai dai reboard. Adică acolo. La fel. Să-i fac pe toți de 169? Păi. Da, oricum nu o să fie așa de bun. Vezi că dacă le ți-am dat eu epic, e cu sun, e cu blood, de gen e bun. What? Bro! Mi-a dat ceva bun. Mi-a dat ceva, bro. Deci e un băiat de aici, Edwi, și mi-a dat ceva, Mateo de 13k, îl vrei tu? Ia-l tu. Dacă vrei păstrează-l. Ia-l tu, mă. E destul de bun ăsta, pentru că e de la cu galben sus. Și dacă are galben, înseamnă că îți dă și cu săculeț. Că normal ăștia care l-ai luat tu, îți dă doar bani de aia normali. Mie îmi dă și cu săculeț și cu de. Dar așeză și ție. Doar dacă are de la, gen săculeț de la galben deasupra capului. Al meu cel mai mare e 2 milioane. How was your day been? Bă, win. Uite, mă, cum mă bate cu băta, bă. Săracu. Bă, după ce că ne dai tot tu la bătaie? Bă, ceva event, bă, e modul la final, bă. În 47 de secunde, e modul la final. De ce mai event? O să mergem la final? Da, se dă chestii bune la final, vine și tu la final. Pleacă de acolo, nu mai stai acolo, bă, nu Andrei, bă. M-a scăpat un nume, dar în fine, hai vină la final. Haide, vină la final. Bă, vezi că peste astea mici poți să sari, gen. Uite, astea mici poți să sari. Dar astea mai mari nu poți, astea e prea mare. Sau care că puteai, dar în fine. Hai că mă duc la final și ți-ai eu ție. Dar încerca și eu să vii. Ce n-ai bă ăla? La secretaria. Sunt aici. Very... Yes. Bă, poți să treci pentru că e jumate gol. Welcome party. Wow. Ia fă-mă la bătaie. Haide, vină. Stai jos. Uite, bă, ăsta poți să-l sare care e în fața ta. Ăsta nu poți, cred. Ba da, poți, da, trebuie să ai viteză. Ăsta din fața ta poți să-l sari. Și ăla cu sneaky wave poți să-l ocolești, că pentru că se mișcă. Și uite, aici sunt eu.
Sau poți să stai acolo unde e ăla. Nu la pe ăla, nu la pe ăla. Uite, al trecut ce-ți face ce. Nu! Nu. Sunteți trei acolo, dai că vin și eu. Dar ce facem aici? Ia la bătaie. Așteptăm chestii bune. Ok, so I see we have an arcade event. Bă, e ceva. What? Ne-a băgat event, creator. Arcade event. Wave regular mode enable for 19 secunde. Bă, m-a aruncat la... Bă, m-a aruncat. Deci nu ne mai omoară, doar ne aruncă, e mai bine. Îmi place, bro. Acum poți să nu te mai freci, pentru că nu te omoară, doar te aruncă. Doar te aruncă gen... Te aruncă foarte puțin, depinde de situații. Vreau să mă duc la Acum suntem ultima nebuni. Avem viteză mare, bro. Bă, deci acum m-a protejat un tsunami, ești nebun? Nu! Vreau să mă duc. M-a aruncat la spawn, ești nebun? M-a dus la spawn! Și pe mine ce mă aruncă, bro. Ok, so what? Era să spun un cuvânt. Ok. Ok, încerc să vin și înapoi acolo. Bă, uite, Lucky Block, destul de bun. Anonymous 058 want to trade video. Ce vrea băiatul ăsta? Resto Celestial. Ce naiba? Bă, hai de la final, că e ceva celestial. Bă, băgă-te în ăsta. Să apeși pe tot, gen. O să-l sar? Am putut să-l sar. M-a aruncat. Bă, pe cine am făcut, mă? Nu, M-a aruncat la camăn. nu din nou. Nu. Sunt la mintică. Nu cred că e mai departe, eu sunt mai... Stai că eu sunt de la Minti. A, de la Minti, că sunt și eu. Uite de pe tine. L-a luat ăsta. L-a luat, bro, nu. L-a luat Edwi, bro. L-a luat... Și e 2 milioane! Frate! L-a luat ăsta! Bă, ăsta, unii stai la, bă, să stai la final, bă. Bă, dar mă trântește de toate! Mai ai frește și tu, gen. Hai că... Uite aici. Bravo. Nu! Mi-a spawnat 3 arcade tickets. 3 arcade tickets. Deposit brain rot. Deci trebuie să iau 3 brain la mine de repede. Ok. M-a aruncat la Cosmic Area! Am ajuns prin baza ta. Bravo. E că mai trebuie să ia ceva de la mine de acasă, că nu e ora prea bun. Noi sunt singurii care uită uneori de videoclipuri. Că le-am activate. Da. Că nu filmez. Ba. Milion și mi-a dat un... Mă, dar chiar care este cea mai bună categorie? Bă, Secretele? cred că secreta. Da, cred că secreta. Sau, ba nu, celestială.
Stai că mă uit acum. Stai că mă uit acum, păi... Cea mai bună este admin. Admin? Dă unde știi tu? M-am uitat la... Am Ori? uitat la inbox. Abuse spam first. Oh, let's go! Hello, when it's... Bă, e aproape. Acum cred că sună mare. A băgat la 30 de kidnap. secunde o să fie. Deci, jump-ul boss, avem jump-ul, bă, bune? Vezi care sunt bune, gen. Te încoace 6-7. Uite, Fugi! bă, Fugi! trecut. Fugi! 6-7, bă, cred că nu e atât de bun 6-7. Este secretă. Uite, Este secretă. un lucky block secret. L-am luat. Este 6-7 secret. Este 6-7 6-7 secret. Rainbow. 6-7 Rainbow. Bă, lucky block-ul meu, bă! Bă! Ce mă aruncă? Bă, lucky block-ul meu, bă! Bă, nu e așa bună secreta aia, dar am avut-o și eu de îndată. Vezi că nu poți să upgradezi. Dacă poți să upgradezi până la săculeți, e bine. Yay! Legendary area. Ok. Deci, drum event. Collect coins from the sky on the bottom from the map. Deci avem ceva chestii. Avem butoane pe mapă. Deci, am unul în fața mea, dar nu pot să nu mișc. Aia e de fapt niște bani. Bă, câte vei? Bă, Galaxy Zone apare în Uncommon. E la Uncommon, ia mă. La Uncommon, uite Galaxy Event. Bro! Ia-le, ia-le! Bă, ești nebun, ia-le, Andrei! Du-te aici la Uncommon, e aici, la spawn. Gen, ia toate chestiile de acolo, că sunt bune. Oh, vine astea. Artriol. E din 20. Ce să mai iau, bro? Am făcut Rainbow. Dance Party! Știu. Alea cu galaxie, vezi că sunt bune. Băi! Sasi Baca. Sasi Baca. Magma event has Bă, de ce m-a făcut begun. Rainbow? De ce m-a făcut Rainbow? Nu numai tu, suntem toți Rainbow. Băi, am luat ceva de 21 Q2. Cred că e destul de bun. Ce mai întreb e unul, dar nu-mi contește. Dă-i. Oh, vezi că ăsta chiar e bun. Acid Rain. Am luat ceva chiar foarte bun. Bă, mi s-a stins televizorul. Televizoara. Da. Televizoara ușoară. Televizoara ușoară. Yes, very good. Televizoara ușoară. S-a stins televizoara ușoară, bro. De puțin. Gata. Deci... 6-7 gigantic sau ce este asta? Ce? 6-7 gigant? Ventilator. Ia-l! Bă... Ce naiba am luat? TTT sau... Deci, colosal TTT Sahur. Ați luat tot de aici. Bă, ce față are! Uite un buton roșu. Ia-l! Fă-i ceva. O preset. One total. Era ceva, cred, nu știu. What? Sori! No! M-am dus. Pe cu fuga. Ai noroc că avem Ragdoll Tsunami. Că dacă nu... Mai avem 5 minute Ragdoll Tsunami. Stai să apăs și butonul ăsta. Ce cu
asta, bro? Pasărie colorată. Care este cea mai bună secretă din joc? Avem iar depozit de ăsta. Care este cea mai bună? Care este cea mai bună Bă, care secretă? este cea mai bună secretă din joc? Nu știu, vezi și tu după Care este bani. cea mai bună secretă? Nu știu, vezi și tu după bani. Nu mă mai întreba, că nu știu eu atât de bine jocul ăsta. Ia că vreau să văd ceva. Cea mai Cea bună mai unitate cea mai este bună Divine unitate este Divine și Celestial. și Celestial. Deci atât. Dintre short-uri ăsta și ăsta, a câștigat unul dintre ele ăsta. Este cineva cu un băț. Cea mai bună. Tsunami Dance. Doom. Dar ce înseamnă tsunamiurile astea? De efecte la brain roturi? Cred că nu cred, nu știu. Din eventele de efectele la brainoturi. Cred, nu știu, mă, că nu prea sunt cu de-astea. Tower Trial, la ce Tower Trial, bro? Explice cineva. Explice cineva în comentarii ce e Tower Trial. Dacă știe Tower la ce se Trial, folosește. Da. Tower știu că e ceva chestii de... Turn înseamnă tower Turn și înseamnă trial tower. înseamnă încercare. Încercare. Încercarea trialului, Adică turnul încercărilor. încercarea turnurilor. Cred că. Mă, dar ce sunt astea cu VIP? Nu știu. Oh. Știi cât costă VIP-ul? Ia, cât costă? 149 de Robux. Okay, so you are on winning team of this next fire. This ice is getting a bonus lucky block. Lucky block. Deci zici că sunt pe stela Breno, ce se aude? Lucky block. Lucky block. Gălă, Lucky block. hâfă. So, fădă. Gălă fădă. Ok. Hâhă, nu fădă. Da, urmează ceva event. Opa! Fire versus Nu Ice. vreau să fiu Ice. Fire versus Ice. Eu sunt team Ice. Tu ce team ești? Sunt eu amândoi team Ice. Deci 25 Fire, Ice. Top 1 milion. Cred că trebuie să iau chestii bune, nu știu. Ce trebuie să fac, Vere? Ce trebuie să fac? Trebuie să zice cineva. Cred că trebuie să iau chestii. Bingo, brain rot. Da, cred că trebuie să luăm brain-uri. Înțeles, bă, ia brain-uri. Uite, am găsit un Lucky Block. Lucky Block se redă... Încă unul ăsta. Asta îl vreau. Cosmic Lucky Block. Pune Lucky Block-uri de gheață în cubul ăla. Trebuie. Da. Da. Bă, și cum arată Lucky Block-urile de gheață? Lucky Block-uri de Lucky gheață, block-uri de gheață, brain roturi de gheață. Bă, da, și cum le găsești că sunt de gheață? Deci nu dai seama. Nu! Nu! A, nu m-am omorât. Yay! Poți să-mi naști pe câte Să aruncă. mă știu câte aruncă. Dar Vreau ce să trebuie mă să duc fac? prin Vreau să mă spate, duc prin să iau spate, ca să iau brain roturi bune. Tu câte puncte ai, mă? Ai un punct? Tu ce ai făcut ca să ai un punct? Ai băgat la mașina aia? Da. Da. A, pe atunci bag și eu ăsta. Mă. Eu bag toate chestiile imposibile de aici. Hai să-mi common. Bot. Bă, oameni!
Așa. Așa. Haideți să iau secretul. Nu mă răscur la ăsta. Ice winning, bă, ia uite, ice winning. Câștigăm, bă, câștigăm! Dar nu câștigăm noi, gen. Uite, ice. Am și 100 de puncte, dar nu știu cum. Așa. Deci, filmarea asta o să fie legată de cea care ați văzut-o în anterior. Deci, mi-a rămas fără spațiu, dar o să se rezolve pe curând. Și ăsta a fost videoclipul de astăzi. Din această dimineață, stai că este ora 22 din această seară. Vă salut cu respect, vă așteptăm pe mai multe episoade și o să facem și live-uri eu cu Nurofen, că patata este gașca până acum. Și vă salutăm ambii cu respect. Zici și tu ceva, Nurofene? Noapte nebunatică. Noapte nebunatică. Vă pupă Onyx City. Șpa, șpa.